Țara Sfântă în scrierile antice. În afară de Biblie mai avem câteva scrieri antice, care ne vorbesc despre cum arată teritoriul sacru al locului unde a apărut viața pe această planetă. Aș începe cu scrierea lui Eno, carte rară și extrem de valoroasă, despre a cărei existență biserică a știut dintotdeauna, dar a sperat că nu se vor găsi niciodată alte exemplare și tocmai de aceea nu a menționat sau nu a făcut cunoscută lumii știința marelui patriarh antediluvian. Eno este al 7-lea patriarh biblic al antichității, fiul lui Iared și tatăl longevivului Matusalem. Eno a trăit pe pământ doar 365 de ani, la fel câte zilele anului, timp în care el a umblat cu Dumnezeu. După 365 de ani, timp în care a adus pe lume mulți fii și fiice, Dumnezeu l-a răpit și nu a mai fost văzut pe pământ. În lucrările sale Eno mărturisește că a scris sute de cărți la îndemnul îngerilor, care îl instruiau în tainele universului și ale cunoașterii. Descrierile sale sunt făcute în prima persoană pentru că el își povestește propria viață alături de zei. El lăsă mărturisiri complete despre cum a apărut viața pe pământ, cum zeii s-au împreunat cu oamenii, cum a făcut călătorii în astronavele zeilor și cum se vedea viața în spațiu. A povestit despre giganți și despre tehnologia și războaiele zeilor, a descris cum funcționează universul și care forțe interacționează pentru menținerea sa. În manuscrisele de la Marea Moartă, unde s-au găsit și o parte a cărților scrise de Eno, acesta descrie locuri și teritorii pe care Dumnezeu îi le arăta patriarhalului antediluvian în călătoriile pe care aceștia doi le fac deasupra pământului. Bineînțeles că bietul Eno a fost un om care a străbătut la bordul astronavei lui Dumnezeu toată planeta și destul de interesant este faptul că îi se spune și îi se arată un impresionant teritoriu din nordul extrem care este numit Pământ Sacru. Iată cum descrie el aceste locuri: de acolo am plecat către un alt loc al pământului și am văzut un munte de flăcări care ardeau zi și noapte. Am mers către el și am văzut 7 munți prețioși, toți diferiți unul de celălalt, și pietre prețioase și frumoase. Totul era prețios aici. Aspectul acestor munți era magnific de frumos. 3 se aflau către vest lipiți unul de celălalt și 3 către nord lipiți unul de celălalt. Am văzut prăpăstii adânci și întortocheate și niciuna nu se apropia de cealaltă. Și al 7-lea munte era în centru și toți aveau aceeași înălțime, ca și când ar fi fost baza unui tron împrejmuit de arbori parfumați. În mijlocul lor era un arbore și frunzele, florile și lemnul său nu se uscau niciodată, iar fructele sale erau frumoase ca dateri. Și atunci eu am întrebat: ce este cu acest pom frumos care se vede cu frunzele și cu fructele sale? Atunci Mihail, unul din îngeri, îmi zise: acest munte al cărui vârf seamănă cu un tron este tronul în care se va așeza Domnul. Acest arbore va fi plantat către nord într-un loc sfânt către casa Domnului. Am să vă traduc acum o altă descriere făcută de Enoch, pământurilor sacre ale Daciei, locuri care îl emoționau și îl făceau să rămână mut de uimire când vedea frumusețea și bogăția acelor locuri pline de ape învolburate și curate, de păduri și prăpăstii fără fund, de frumusețea încontaminată a celor ținuturi de basm. Ne-am apropiat de acel loc și am văzut 7 munți toți diferiți unul de celălalt. 3 erau către orient, uniți unii cu alții, și 3 către nord, uniți unii de alții. Am văzut prăpăstii adânci și abrupte care făceau ca munții să nu se atingă unul de altul. Al 7-lea munte era în centru. Am văzut un munte sacru și sub el către orient apa, care curgea, se ducea către nord. Și am văzut către orient un alt munte înalt, ca și celălalt, și între ei o prăpastie adâncă, dar nu prea lată. Și chiar și din acest munte ieșea apă. Și către partea sa de apus un altul mai mic decât el, nu foarte înalt, cu o prăpastie în jos între ei. Am văzut apoi alte prăpăstii adânci și uscate către extremitatea tuturor celor 3 munți. Prăpăstiile erau adânci și munții erau făcuți din pietre tari. Și eu m-am mirat de aceste pietre și de aceste prăpăstii foarte tare. Uriele îmi spuse că aici oamenii vor cunoaște pe Dumnezeu, regele ales. Este adevărat că în cărțile sale Eno povestește cum a văzut el din astronava Domnului tot pământul și cosmosul, dar de ce oare Domnul l-a purtat și pe plaiurile mioritice, unde munții și apele sunt exact cum i-a descris patriarhal? De ce oare era așa de important acest loc, care nu avea pereche în măreție, și de ce afirmă că aici va exista pomul cu fructele eterne care crește lângă tronul Domnului? Pare că peticul acesta de pământ era mai mult decât sacru.
Sacralitatea unui loc nu este dată de faptul că cineva îl consideră sacru pentru că a fost ales de Dumnezeu pentru el, ci pentru că acolo este locul în care a început tot, este umbilicul pământului care îl leagă de univers, este portalul care face legătura între două lumii, este axa care asigură energia și puterea pământului. Tabloul Țării Sfinte vine completat chiar de către paragrafe din Biblie, care descriu în Deuteronomio 7:10 bogățiile sale așa: Domnul Dumnezeu tău te va duce într-o țară bună, țară a torenților puternici, cu izvoare și lacuri care țâșnesc din văi și munți, țară cu grâu, cu orz, cu vii, cu smochin și rodii, țară cu măslin și miere, țară unde vei mânca pâine din belșug, unde nu vei duce lipsă de nimic, țara a cărei pietre sunt de fier și din ai cărei munți vei scoate arama frumoasa descriere pentru pământurile guidee, care nu au nici măcar 1% din aceste bogății în ape, torenți, lacuri, munți, orez, grâu, miere și vii, dar care sunt descrierea perfectă a pământurilor neolitice. O altă descriere care ne face să credem și mai mult că începutul a fost în Europa se referă la locuitorii acestor locuri. În principiu toți capii de trib antici erau crescători de turme imense de oi, erau oameni care se tatuau și foloseau foarte multe podoabe, cercei, brățări, colane și aveau o coafură strânsă în vârful capului. Erau cultivatori de vii și erau deținători de podoabe și obiecte făcute numai din aur. În descrierile făcute de Biblie, aurul deținut de către poporul sfânt pare că nu se sfârșește niciodată. Întrebarea care se pune este: de unde au luat evreii atâta aur? Din moment ce nu au avut niciodată de unde să extragă cantități uriașe din acest metal, pentru că nu au avut niciodată o țară până acum câțiva zeci de ani, de ce îi descrie ca pe niște păgâni care se tatuau? De unde aveau ei vii, ce pășteau oile lor în afară de nisipul deșertului? Și în care râuri și torente se bălăceau ei, din moment ce se certau precum chiorii pe câteva puțuri cu apă făcute de beduinii deșertului? Tot Biblia ne mai descrie câteva lucruri interesante. În Geneză 4:17-22, Ada a născut pe Iabal. Acesta a fost tatăl tuturor celor care locuiesc în corturi și păzesc vitele. Numele fratelui său era Iubal și a fost tatăl tuturor celor care cântă cu lăuta și cu cavalul. Zila a născut și ea pe Tubal-Cain, care a fost făuritorul tuturor uneltelor de aramă și de fier. În aceste condiții, la aceste întrebări răspunsurile ar fi de găsit tot pe plaiurile Europei, pentru că avem multe surse care ne vorbesc despre poporul agătarșilor, care se comportau exact ca poporul descris de Biblie, ca poporul sacru. Iată câteva citate ale celor care vorbesc despre agătarși: indiferent cât nu ai fi de patriot, nu poți să nu recunoști că aceste îndeletniciri au existat pe aceste pământuri din vremuri imemorabile și că ceea ce Biblia descrie ca fiind primii care au pus bazele acestor ocupații nu puteau fi evrei, ci muntenii din Carpații azi. În plus, în legendele grecești se menționează fierăriile și topitoriile existente în aceste locuri, unde zeii mergeau la cei mai buni lucrători să-și facă armele lor nimicitoare. Agatârșii, oameni foarte fercheși, gătiți cu podoabe de aur, ceea ce corespunde perfect bogățiilor aurifere ale Daciei, după cum menționează Hirodot. După cum spune Vasile Pârvan, descrierea modului de viață pe care agătarșii îl aveau este sărac și pe undeva straniu. Ne spune că iubeau bijuteriile, mai ales bărbații, ceea ce poate fi real, știut fiind că în tradiția poporului român există inelul ca podoabă masculină și că ieșeau în evidență prin coafuri neobișnuite. Asta ar avea o bază, știut fiind că moții își trag numele de la o coafură mai specială, o coadă împletită și strânsă ca într-un mic coc pe o parte. Coafura nu se mai păstrează azi, dar bătrânii încă o aveau la începutul secii XX. Hirodot menționează în scrierile sale că agatârșii, care s-au stabilit pe văile Mureșului Superior și a Târnavelor prin secolul al VI-lea înaintea erei noastre, dețineau vii renumite. Colindele păstrate în folclorul din acest spațiu geografic ne comunică peste veacuri că locuitorii acestor meleaguri se ocupau cu plugărit, oierit și viticultură. Aristotel menționează că la agătârși legile se cântau pentru a fi învățate pe din afară. Poate același izvor a acreditat informația că agătârșii se tatuau, preluată și de textele târzii. Scitoagatârșii exploatau materiile din nisipurile aluvionare și zăcămintele de miniereuri din zona Roșia Montană în cântul 4 al poemului Iliada, scris de Homer în secolul VIII-lea înaintea erei noastre. Avem date vrednice de ținut minte cu privire la coafura tracilor arimini, adică a ageților din Tracia care participau și ei la războiul Troiei, fiind amintiți, tracii moțați, și îl încinseră pe dată cu lungile suliței. Iar istoria ne mai vorbește de un neam moțat, chiar mai la sud, vecin cu cetatea lui Priam, bitinii care locuiau în țară Bitinia.
Cuvântul bitin este format din biți cu sensul de moți și ni care înseamnă uimire, admirație sau mulți. Isus s-a născut în ceare pe aței din descrierile biblice, așa cum am demonstrat și în cartea mea Biblia, Il libro degli extraterrestri, netradusă în română încă, dar și din alte scrieri, nu reiese nici de cum că evreii ar fi fost un popor monoteist, așa cum biserică vrea să ne facă să credem. Ei nu se reîntorceau la cultul zeilor abandonându-le pe Dumnezeul creștin al lui Moise, pentru că erau răi, ci pentru că nu au crezut niciodată în el. Evreii au construit un templu unde au făcut sacrificii umane și de animale din cele mai vechi timpuri, așa și cu Dumnezeul acesta al evreilor. Dar să nu divagăm și să ne întoarcem ca să stabilim dacă în timpuri antice a existat pe pământ vreun popor monoteist. Păi dacă evrei cu sau fără Dumnezeu erau niște idolatri care sacrificau vieți pe altarele divinităților doritoare de sânge, în Europa, printre codri neumblați de picior de om, există un popor de viteji, de eroi care nu s-au închinat nimănui chiar dacă mulți vor să îi îngenunzi. Acest popor nu și-a creat altare, nu s-a îngenunchiat în față niciunui așa zis zeu sau Dumnezeu pentru că ei înși se considerau zei. Ei erau de origine divină și știau că sunt nemuritori. Mureau râzând și porneau la luptă ca și când ar fi mers la petrecere, când zeii treceau zburând pe teritoriile lor, trăgeau cu arcurile în ei, îi amenințau și îi blestemau. Puterea lor stătea în piscurile munților de unde își luau energia, erau călători prin nori și cunoșteau secrete de nepătruns. Vindecau orice boală sau durere pentru că știau că înainte de durerea fizică trebuia să se vindece sufletul. Degeaba vindeci trupul dacă sufletul suferă, spuneau ucenicii marelui Zalmoxe. Da, ați ghicit, geții erau singurul popor monoteist din epoca veche. Cuvântul nu este cel mai potrivit pentru a defini idealurile lor, pentru că în realitate poporul acesta nu credea în nicio divinitate, ci doar în el însuși. Cred că nici geți nu ar fi cuvântul potrivit, ci, mai degrabă agarti, agătarși, nume care se pierde în negura timpului, dar care mai există încă trecut în diferite hărți și mai este încă menționat în diferite cronici antice. Păi dacă poporul care locuia în Europa estică era ateu, cum naște mitul unui Isus biblic urmând comportamentul, tradițiile, obiceiurile și crezurile sale? Figura lui Isus cel biblic este extrem de contrastantă cu cea a oricărui evreu. Indiferent cât de mult ne îndobitocește biserica și cât de mult se străduiește să ne facă să credem în ziceri fără să cercetăm, un om cu cap nu poate să nu își facă câteva întrebări de bun simț măcar. Haideți să le luăm un pic pe rând, iar pentru aceasta voi traduce din italiana câteva paragrafe care fac referință la figura lui Isus în cartea Biblia, cartea extraterestrilor. Aș dori să analizez acum figura lui Isus care, așa cum știm toți, se deosebea extrem de mult de ceilalți evrei, era de înălțime medie, de o frumusețe fără egal. Părul său era lung și castaniu, iar ochii erau albaștri. Barba îi era de aceeași culoare cu părul, iar fața se exprimă foarte multă iubire și bunătate. Această înfățișare se contrastă enorm de mult cu cea a evreilor, care aveau bărbi lungi, negre și pielea colorată. Evanghelia spune că el a mers să predice împărăția cerului și învierea morților. Să fie oare așa? Pentru cei care au mai citit câte ceva, asemănarea pe care acest Isus o are cu Zalmoxe, părintele spiritual al geților, este mai mult decât izbitoare nu numai din punct de vedere fizic, ci și al învățăturilor. Zalmoxe locuia pe piscurile înalte ale munților și învață oamenii că sunt nemuritori. El le spunea că nu corpul este important pentru că corpul este doar îmbrăcămintea sufletului imortal și etern care slăjuiește în ei. Sufletul este cel înrupat în corp și degeaba se divide corpul de el pentru că moartea fizică nu înseamnă decât renașterea sufletului care trăiește în etern. Falsarii biblici au dorit să reunească toți zeii existenți într-unul singur și atunci au fabricat Biblia. Au luat Talmudul evreiesc, alături de care au pus învățămintele gnostice ale lui Zalmoxe, pe care le-au falsificat în Evanghelii. Au luat pe Zalmoxe din Carpați și l-au pus pe pământurile Judee, nomițând să inventeze cele două brațe ale râului sacru Tigru și Eufrat, ca să zăpăcească toată istoria adevărată. Nu a fost nici greu, pentru că în acea epocă ambele teritorii, Dacia și Judea, au devenit provincii romane, supuse de Traian, iar ei erau singurii care știau să scrie și să citească. Ca să poată să țină lumea în sâcâlavie și ignoranță, au început să predice neputința omului, care era doar carne și sânge, niște mortali buni de nimic, care nu erau în stare să stea în picioare fără un prieten imaginar pe care nimeni nu l-a văzut decât ei. Rahaturi au falsificat adevărul spus de Părintele Suprem al omenirii, care ne spunea că omul nu moare, ci doar corpul său se distruge. Sufletul etern devine forța universală, care era înainte de a se înrupa.
Puterea să se ascunde în corpul mortal, dar în realitate omul este etern. Voi analiza aceste învățăminte imediat, ce voi termina să subliniez câteva aspecte relevante, care nu lasă dubii că istoria lui Isus biblic este copia fidelă a lui Zalmoxe din Carpați. Așa cum știm toți, rasa umană se trage din Adam cel păcătos și neascultător, iar urmările faptelor sale de nesupunere au atras și asupra noastră acesta nenorocire. În realitate, urmașii direcției lui Adam, așa cum ne spune Biblia, au pierit toți, în urma marelui diluviu universal, din care au mai rămas doar câțiva oameni reprezentând familia lui Noe. Cu alte cuvinte, rasa actuală ar fi de fapt nu descendenții direcției lui Adam, ci ai lui Noe, care erau fi născuți din împreunarea oamenilor cu Fiul lui Dumnezeu. Bineînțeles că numai biserica ar ști să ne explice cum au făcut oamenii să se împreune fizic cu Fiul lui Dumnezeu și cum au putut ei să nască fii unor spirite. Cert este că rasa rămasă era o rasă hibridă și nu o rasă autentică, deci noi nu prea suntem descendenții păcătoși proveniți din Adam, ci o rasă născută din împreunări umane cu rase extraterestre. Să aibă dreptate Valentin Tarcă încă o dată, când afirmă că agatarșii sunt fii oamenilor care s-au împreunat cu o rasă alienă. Sigur că are dreptate, dar cine să-l creadă? Adevărul doare și provoacă insomnii. Mai bine adormiți și liniștiți, dar să mergem mai departe. Există nenumărate probe care demonstrează că, în realitate, Adam este doar un nume inventat, un mit, o altă formă a numelui care înseamnă de fapt ADN-ul uman în românește. Dacă se pleacă de la această gândire, atunci ne apare clar că ADN-ul este rădăcina umană, sămânță, graalul, ul de la care naște viața. În afară de Biblie, nu am mai găsit în nicio scriere numele de Adam, că fiind tatăl speciei umane, dar am găsit în schimb un nume care dăinuie și astăzi tot pe plaiurile mioritice, nume care atestă parcă faptul că pământul acesta este sacru, care nu are nicio legătură cu sfânt. Este vorba despre Adam Cliș sau pământul lui Adam. Probabil că s-au chinuit ei popii să ne dovedească cât de păcătoși suntem, dar au omis că probele căutate acolo unde trebuie pot nărui mii de ani de minciuni într-o singură secundă. Păi da, Adam Clisi mai are încă în picioare un monument, care se pare că nu reprezintă ceea ce știința vrea să ne facă să credem. Monumentul de la Adam Clisi este mult mai vechi sau reprezintă o altă istorie tăinuită cu bună știință? Da, dar aceasta este o altă poveste. Basilica, cetatea Adam Clisi, o altă anomalie, care ne apare în inventarea personajelor biblice copiind persoane istorice reale, sunt numele lor. În Biblie, regele David este strămoșul lui Isus, este stâlpul care susține arborele genealogic al lui Isus, dar nicio probă istorică nu dovedește că în realitate pe meleagurile Judee au existat un rege David și un fiu al acestuia chemat Solomon. Dacă ne ducem un pic mai la nord însă, pe pământurile geților constatăm că toate așezările lor importante se chemau Dave, și că învățăcei lui Zalmoxe erau instruiți de solomonari, cei mai înțelepți oameni ai acelor timpuri. Umblători prin nori, cum mai erau numiți, pentru că muntele era casa lor, ei cunoșteau secretele universului și ale lumii, erau vraci neîntrecuți și deținători învățăturilor adevărate ale umanității, deci Isus era fiul Davelor și elevul solomonarilor care l-au învățat tainele neștiute ale lumii nevăzute. Era crescut între bărbați, pe crestele munților unde mânca miere, creștea animale hrănindu-se cu laptele lor, se nutrea cu frunze și vegetale și se încingea cu brâu peste cămașa lungă și frumoasa făcută de femeile demne ale acelui ținut. Cam toate culturile se laudă că au avut câte un învățat, dar niciuna dintre ele nu se poate lăuda cu faptul că filozofii antichității au vorbit despre înțelepții lor, așa cum aceștia au vorbit despre Zalmoxe și despre solomonari. Și pentru că tot se vorbește despre teritorii, să nu uităm că teritoriile arabe au luat numele așezărilor tot din apropierea Carpaților, pentru că prima Arabie nu a fost în Mediul Orient, ci este încă Bease Arabia noastră, țara capetelor negre, țara Havilă sau Valachia noastră de azi. Deci Isus, fiul lui David, este de fapt fiul Davelor de lângă Carpați. Dar să vă mai aduc un argument care să explice de unde numele acestea atât de ciudate, date moștenitorului lui Dumnezeu, care nici măcar nu apar în Vechiul Testament decât în acele versete falsificate de către biserică, sunt atât de populare pe teritoriile mioritice. Este vorba despre numele Isus, Hristos și Mesia, care nu sunt deloc nume Judee, ci cât de poate de trace. Isus în realitate se scrie Isus, particularitate pe care o au doar oamenii acestor locuri pentru că ei vin din casta Io, rădăcina adevărată a umanității. Io a fost titlul cel mai de preț, stâlpul de referință al tuturor domnitorilor și oamenilor acestor pământuri. În Biblie se vorbește despre această castă, menționând-o ca pe o rădăcină divină. În Exodul 3:14 Dumnezeu îi spune lui Moise așa: Eu sunt ceea ce sunt.
adică cel etern, cel care trăiește în prezent, cel fără început și sfârșit, adică fără timp, fără prezent și viitor. Castaio este rădăcină de care vorbește Isus când spune, tu te tragi dintr-o altă rădăcină, care nu vine de la Tatăl meu, pentru că, deși pare bizar pentru cei care habar nu au de nimic, în afara plecatului în genunchi. În realitate au fost două creații și nu una, de ce oare s-a chemat Isus, iar în italiană se cheamă Gesù. Două nume care, așa cum ar spune prietenul meu de criptolog, Marian Ionel Tabăra, trebuie să însemne ceva. Păi e simplu, având în vedere falsificarea originii trace a lui Zalmoxe și inventarea unor nume, care poziționate în Judea, nu ar putea să creeze suspiciuni ale originii sale, am putea să traducem foarte simplu care este semnificația lor. Isus înseamnă este, iar sus, adică este de sus, din nord, din Dava, numele Gesù din italiană mă ajută și mai mult să dovedesc că mârlănia există. Dacă aș înlocui rădăcina GS cu rădăcina GT și U cu su, rezultă sus, am avea GT de sus. Dar mai există și Mesia. Ce drăguț! Păi cine ar putea să fie Mesia decât unul din Meosia, teritoriu apartenent dacilor sau nu? Mesia de la Meosia și Hristos. Nimic mai simplu, pentru că încă o dată tipologia numelui ne arată adevărata sa origine. Nu vi se pare că dacă scoatem cere din Hristos, rămâne cuvântul Istos, seamănă nesperat de mult cu numele Dunării din acele vremuri, Istros. Rădăcina divină a cuvântului om, omenire, înseamnă divinitatea pe pământ. Om este Dumnezeu pe pământ pentru că noi nu suntem nimeni așa cum ar vrea biserica, ci suntem manifestarea sufletului, a particelei divine în materie. Omul nu are nevoie să se închine la nimeni, pentru că el este născut creștin, de la început tocmai pentru că este Dumnezeu în corp, în materie. Biblia zice așa, voi sunteți templul. Cine e mai important, pocalul sau conținutul, trupul sau ceea ce este în trup? Deci, dragii mei, acest Isus biblic inventat de biserică în realitate nu este un judeu, ci un trac, un jet, un înțelept antic, care a vorbit umanități despre puterea sa. Nimeni nu vrea să știe despre aceste lucruri. Le neagă și nu le crede, nu este curios să le afle și dacă le ascultă, imediat după le pune sub semnul întrebării. Puterea noastră ne-a fost furată, noi eram Dumnezeu pe pământ și puterea noastră, iubirea, înțelegerea, înțelepciunea erau nemăsurate. Astăzi se caută să se respecte mai mult pe acela care are 3 telefoane de rahat în buzunar, decât pe acela care știe să citească și să comunice cu gândul. Se dorește mai mult să se aibă ultimele mașinări în casă, decât să se învețe să se construiască cu puterea minții sau a sufletului. Avea dreptate getul când spunea că cine a găsit lumea a găsit un cadavru, toți sunt morți și adormiți. Păcat!